În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Voi sunteți aceia care ați rămas cu mine în încercările mele. Și eu vă rânduiesc vouă împărăție, precum i-a rânduit mie Tatăl meu, ca să mâncați și să beți la masa mea, în împărăția mea, și să ședeți pe tronul judecând cele 12 seminții ale lui Israel. Închipuiți-vă dumneavoastră, aducându-vă aminte de poveștile copilăriei, închipuiți-vă cam cum era o împărăție din asta frumoasă. Mai țineți minte? Cu grădini extraordinare, cu palate de cleștar, cu păsări frumoase. Închipuiți-vă, dragii mei, că acestea toate există. Și dacă v-ați gândit vreodată, o să vină și momentul odihnei și al bucuriei și al fericirii. Acolo unde o să ne simțim bine. Unde nu există răutate, unde nu sunt oameni răi, unde nu există invidie între ceilalți. Aceste lucruri ne așteaptă pe toți după promisiunea Mântuitorului. Se cuvine că atunci când creștinii sunt deprimați și obosiți și plictisiți și au parte numai de știri negative, să le aducem aminte despre Rai. Raiul acesta minunat, care este dincolo de planeta Pământ, dincolo de simțirile ce ne tupești. Și odinioară a fost aici, la noi pe Pământ. Raiul a fost ridicat la cer cu căderea lui Adam. E bine, astăzi vreau să vorbesc despre Rai. Ca să prindeți un pic de curaj, ca să mergeți înainte, să știți ce vă așteaptă dincolo. Pentru că sunteți sătui de câte șicane vă fac prietenii sau ceilalți sau dușmanii la serviciu, toate direcțiile. Și atunci hai să ne aducem aminte că există și această răsplată. Raiul. Un loc extraordinar, un loc, zic unii teologi, că ar fi doar un lucru duhovnicesc, că este apropierea de Dumnezeu, că nu este așa ca pe pământ. E bine, este mai mult decât pe pământ. Sfântul Grigorie Sinaitu, care a vizitat un pic Raiul, zice așa, zice, în Rai sunt pomi de toate felurile. Și în același pom este și floarea, este și fructul care abia se coace și pârgă, care se acopă și fructe care au trecut, care cad pe pământ jos. Zice, dar cele care cad, fructele acestea, cum le spunem noi, trecute sau care s-au stricat. Acolo nu se stricat pe pământ și pentru că sunt pline de har, dau un miros extraordinar. Acolo nu există mirosul urât de împuțiciune, toate sunt impregnate cu har. Și în același copac avem de la floare până la ultimul stadiu a fructului. Zice, așa am văzut în Rai lucruri minunate și de grăit. Sfântul Andrei cel nebun pentru Hristos zice că odată era iarnă și am înghețat de frig afară și cred că am murit, nu știu ce s-a întâmplat. Că am simțit la un dat o căldură și mi s-a arătat îngerul și a zis, hai cu mine. Și m-a dus în Rai, al treilea cer. Acolo e Rai. Sunt și lucruri mai presus de Rai. Dar în Rai, zice, am văzut o pajiște minunată. Am văzut niște păsări care cântau atât de frumos, de diferite culori, toate culorile curcubeului, cântau atât de frumos încât mi-am ieșit din mine și m-am trezit după aceea. Și o să vă spun o istorioară despre Sfântul Cosma. Sfântul Cosma era stareț la o mănăstire. Și la un moment dat, după 10 ani, mănăstire de stăreție a murit. Și dacă a murit el, frații l-au privegheat cam o zi întreagă, după care s-a trezit starețul. Și zicea, unde sunt pâinile? Unde sunt pâinile pe care mi le-a dat? Unde sunt? Am 2 bucăți de pâini, unde sunt? Zice, părinte, ai murit. De o zi stăm la capul tău și îți citim satira, ce pâine, ce delirez. Ai avut vreo vedenie, ai văzut ceva? Zice, da, fraților, ce am văzut. În momentul în care am murit, s-au apropiat de mine draci. Care de care mi-au râs, ochii injectați, care grohăiau, croncăneau, făceau toate felurile, și care mă împingea, care mă mușca, care mă trăgea. Și m-a dus până la marginea unei prăpăsti și a zis, al nostru ești. Pentru că tu ai fost fiu de împărat și te pocăi destul în mănăstire. Și zice, ajungând la prăpastia aia, care nu era foarte largă, în schimb era foarte adâncă, se ducea până în măruntaiele iadului. Și peste prăpastie era o cărăruie. Zice, mai mică decât o palmă, cam de 2 degete. Și mă împingeau să merg pe acea cărăruie. Și atunci am strigat, Maica Domnului, nu pot să trec pe aici, cam să cad în prăpastie. Și s-au arătat atunci Sfântul Ioan Evanghelistul și Sfântul Andrei Apostol. Acești 2 apostoli l-au luat de mână și pentru că ai avut evlavie la noi, iată am venit să îți arătăm Raiul pentru că avem ordine de la Maica Domnului. Și l-au luat de mână și au trecut peste cărăruia aia, zice că în capătul cărăruii era o ușă, iar în fața ușei era un demon mare, însăși Satana, care stătea și îl descrie foarte clasic, zice, avea o limbă mare, care așa, și o mână groasă și o mână subțire, uscată. Am văzut personajul ăsta și prin desene animate. Nu vă închipuiți că desenele astea animate cu dragi și cu moștri sunt fabulații.
Cineva le spune exact cum să-i deseneze. Și zice, atenție, istoria asta e de pe la 900 și ceva. Și zice, de ce? Cine este? Ăsta e Satana. Zice, și de ce are mâna mai groasă? Pentru că zilnic mor suflete și vin și el îi apucă și îi trage tot timpul în prăpaste. Și cu mâna aia lucrează, de asta așa e mai mare. Și zice, după aceea am trecut cu bine de prăpaste și am ajuns la o câmpie frumoasă, zice, iarba verde. Erau flori de toate culorile, un vânt așa căldicel ce adia printre flori și mă îmbăta de toată mireasma aia. Și în mijlocul câmpului erau mulțime de copii mici, care alergau, spurtau, erau fericiți. Și printre copii am văzut, zice, un bătrân, barba albă, strălucea ca soarele. Și m-am apropiat de el și mi s-a sărutat mâna și am zis, cine ești? Și sfinții din spatele mi-au zis, acesta este Avram, patriarhul Avram. Ai auzit de sânul lui Avram? Da, aici este. Copiii sunt toți cei drepți care au făcut poruncile lui Dumnezeu. Și am mers mai departe, zice. Am trecut zice, mergeam atât de repede și cât merge omul pe jos. E o comparație de care o folosește. 500 de ani, cam atât am mers noi în câteva minute. Zice, am ajuns la un palat mare, palatul acela pe care descrie Apocalipsa, dacă și din Apocalipsa, să vedeți acolo. Cu cele 12 temelii de pietre scumpe, de safir, de topaz, de aur, de argint, pe care vor sta, și acum am citit aici cei 12 apostoli pe tronul în acel palat și vor judeca neamurile. Și în jurul palatului erau mulțime de corturi. Și fiecare cort nu era niciun urât, dar unul era mai răsărit, unul era mai puțin, unul era de argint, unul era de aur, unul era de tot felul de metale astea prețioase, frumoase. Știu că pare poveste, dar dacă am trăit măcar un pic o să ne ducă și pe noi îngerul pe acolo, vi s-ar scârbi de tot ce vedeți pe pământ. Ați fi numai cu mintea în cer și la acea întâmplare minunată. Și zice, în fiecare cort am văzut câte un om stând la masă și masa iarăși era pe categorii. Unul era de aur, unul era de argint, unul era de marmură, unul era de lemn, unul era... Și avea plinii de bunătăți și de mâncări. Și zice, dar de ce sunt toate corturile diferite? Pentru că fiecare și-a luat plata faptelor lui bune de pe pământ. Și aici se bucură de ei. Și au mers mai departe, zice, a trecut o mare de cristal, care tot așa, toată natura acolo, aceasta este impregnată de harul Dumnezeu, la Sfintele Moaște, când mergeți și simțiți un miros frumos. Acolo este peste tot. Deci am trecut de marea aceea și am ajuns la niște case, un fel de boltă frumoasă. Și acolo mi-am văzut dintre prietenii mei, dintre oameni din Constantinopol, știu, în care m-am întâlnit, cu care am trăit, morți de câțiva ani. Și unii dintre călugări am văzut stând la masă și se veseleau și se bucurau și mâncau. Zice, și îngerii veneau și le slujeau lor. Și m-am pus și eu la masă. Zice, dar n-am apucat să mă bucur, că a venit la un dat un înger luminos și a zis, luați-l pe ăsta, duceți-l înapoi că plâng călugării după el. Și aduceți în locul lui pe Atanase, la altă mănăstire. Și zice, m-am dus, fraților, și când am trecut pe la Patriarhul Avram, mi-a dat să gust dintr-un potir de vin și mi-a dat 3 bunici. Una am mâncat-o eu și cealaltă le-am pus în sân. Și de asta credeam că ne-a luat cu mine. Și așa s-a încheiat aventura lui prin rai. Un rai care, iată, nu este numai ceva duhovnicesc, o lumină în continuu. Nu, ne bucurăm, dacă ne bucurăm de pământul acesta, toate bunătățile și ne se pare că ne mai săturăm și avea să avem tot, cât mai mult, cât mai frumos, cât mai... Dar băi, în rai, unde lucrurile nu se strică, unde zice că și frunzele și păsările slavostovesc tot timpul pe Dumnezeu, cu cât mai frumos. Și ca să vedeți că este un lucru palpabil, Sfântul Eufrosim Bucătar era un bucătar într-o mănăstire și toți își băteau joc de el, la mișto, jigneau, mai și loveau, el era tăcut acolo și își făcea ascultare. Și la un moment dat un preot, pașicarul de acolo din mănăstire, sta tot rugarul Dumnezeu, spunea, spune și eu, cam cum e rai, vreau să vă bunătățile cele viitoare, pentru ce suferim, pentru ce ne zbatem, pentru ce ne luptăm noi aici. Și la un moment dat, îngerul a venit și a zis că în seara asta mergi cu mine. Și l-a dus în rai. S-a minunat el de lucrurile aia pe care le-a văzut, dar în rai pe cine vede? Pe Eufrosim Bucătarul, plimbându-se și el pe rai. Zice, curioase, dar ce faci în rai? Zice, ce faci și tu? Mă plimb. Ai ceva pe aici? Eu cum dă Dumnezeu. Zice, dar poți să-mi dai ceva din cei atori pe aici? Zice, am pomul ăsta, pot să-ți dau din merele lui. Și a dat 3 mere. Și s-a terminat călătoria lui, s-a trezit și în mână avea cele 3 mere. Și le-a lăsat pe pat și s-a dus că bătea de Dumnezeu noapte, și s-a dus în biserică. Și l-a întrebat, a văzut că Eufrosim cântând în strană. Și a zis, Eufrosim, dar ce s-a întâmplat? Zice, te jur pe Dumnezeu, în fine, să-mi spui unde ai fost noaptea asta. Zice, am fost acolo, unde ai fost și tu? În rai, nu? În rai. Și cine ai dat mie? Păi ți-am dat 3 mere și le-ai lăsat pe pat. Zice, tu ești omul lui Dumnezeu. Zice, aia sunt un vierme pe pământ. Și-au bătut toată, s-au adunat toți frații, le-au arătat merele și au gustat fiecare din merele alea. Un gust extraordinar. Nu ne putem noi imagina. Cuvintele sunt prea fare ca să nu imaginăm, să închipuim cum sunt lucrurile alea. Și s-au dus în chinul Eufrosim, dar Eufrosim a plecat. Pentru că nu a acceptat slava de la oameni. Atunci au fugit, nu mai știu nimic de Eufrosim. Dacă găsiți icoana lui, este o icoană, am văzut-o pe internet, o icoană foarte frumoasă cu Sfântul Eufrosim și mâna are o creangă cu 3 mere. Să știți, dacă o să vedeți, e Sfântul Eufrosim Bucătarul, care se plimba prin rai când ceilalți se plimbau prin curtea mănăstirii. Așadar, sunt lucruri extraordinare care ne așteaptă dincolo, după moartea aceasta. Nu vă las după lume care spune, raiul e aici, și iadul tot aici, dacă trăiești bine e rai, dacă nu trăiești bine e iad. Zic, cât de plâns, așa cum spune Apostolul, suntem noi creștini în cazul ăsta.
Pentru că noi ne lipsim de toate bunătățile astea, așteptând pe cele viitoare. Și dacă acești sfinți au văzut și s-au bucurat, avem și noi încredere în Dumnezeu, care a zis, mai fericiți sunt cei ce n-au văzut și au crezut. Așadar, când aveți ispite din astea de depresie și de supărare, să vă aduceți aminte de rai. Și când cădeți în nesimțire și în derăsare, să vă aduceți aminte de iad. Dacă la ultima predică am vorbit despre performanțe și despre cum trebuie să ne comportăm cu noi înșine, să avem disciplină în viața duhovnicească, iad, la capătul acestei disciplinii, ajunge și noi în rai. Data viitoare, o să vă vorbesc despre iad. Zice că sufletul când merge, stă numai 6 zile din rai și vede rai. Dar în iad până la 40. Așadar, avem multe discutate despre iad. Am să văd eu. Dacă o să fiți tot așa necăjiți și supărați, la vreme nu o să mă zic, o să vă povestesc la ce. Dumnezeu nu a spus la...